suntem atacați aproape zilnic și vă spun concret cum, pe online, în mare parte, ori în ziua de astăzi, din păcate, cum zic eu, într-o Moldova normală, presa trebuie să fie liberă, ori Republica Moldova este o situație anormală, unde mare parte presa nu este liberă, tot respectul pentru profesia de jurnalist. În același timp, orice postare pe Facebook pe care o plasez eu personal pe contul meu de Facebook, încercarea mea de a sponsoriza legal, din fondul electoral a fiecărei postări, este stopată și blocată, pe când vedem sponsorizările la maximum, la greu, a principalelor partide din Republica Moldova, în special doamna Maia Sandu, ca lider, ca reprezentantul al partidului PAS, și am verificat, apropo, Promolexul are niște rapoarte de evaluare cu privire la câți bani au plătit un partid sau alt candidat pentru aceste alegeri prezidențiale în campania electorală care, uite, că are 2 săptămâni de când a început. Deci în 2 săptămâni sau de când a început campania până în prezent, Partidul Acțiune Solidaritate a cheltuit peste 4 milioane de lei pentru reclama, sponsorizările online. 4 milioane de lei. Și nimeni nu stopează centrul ăsta patriot sau centrul de dezinformare, lupta cu privire la dezinformare și așa mai departe, nimeni nu au nicio pretenție. Vedem al doilea partid, al socialiștilor, în frunte domnul Stoianoglu, 2,6 milioane de lei, împreună cu domnul Usate. Sunt similari la cheltuieli. Așa. Ori atunci când Tudor Ulianovski, cu o echipă mare, cu tot mai mulți susținători, încearcă să sponsorizeze o postare pe Facebook, imediat Meta Facebook blochează și zice că această tentativă sau solicitare este respinsă. Și când vorbim cu ei la direct, telefonic, cu Meta, cu Facebook, exact în alte state, comunicăm cu ei. Comunicăm deschis, ne spun că, uite, v-au atacat, au fost foarte multe rapoarte din partea unor conturi din Republica Moldova, atenție, care vă atacă și, respectiv, sistema automat blochează acest cont. Sunteți supus unui atac cibernetic? Absolut, deschis. Avem și probe pentru acesta, să vă demonstrăm. Și când întreb, păi, cu cine discutăm? Și îi spun că aveți un punct de contact, centru de dezinformare sau Patriotul, cum se zice ziua de astăzi. Ați încercat să luați legătura cu ei? Au încercat colegii, răspunsul este că Patriot sau centrul de dezinformare are o denumire foarte lungă, dar este centrul Patriot. Este centrul Patriot. Chiar dacă denumirea au încercat să o ascundă, este același. Este un centru, de fapt, de luptă cibernetică împotriva contracandidaților actualei guvernări. Foarte simplu. Eu spun pe șleau cum este, mai puțin diplomatic. Fiindcă în ziua de astăzi sunt niște linii roșii în cadrul unei campanii electorale și e departe de a fi una corectă. În același timp, pe lângă faptul că suntem supuși un atac cibernetic deschis, eu comunic deschis pe TikTok, live-uri pe TikTok și pe Facebook. Apropo, alaltăieri, în urmă cu câteva zile în urmă, am avut și o tentativă de a avea un live pe Facebook. Că pe TikTok, care nu este reglementat de către Centrul Patriot în Republica Moldova, nu sunt probleme. Pe Facebook, Tudor Ulianovski planifică dinainte, deci planificăm cu diaspora, peste 20.000 de vizualizări din diferite state din diaspora, planificăm un live pe Facebook. Și cum a început live-ul, la orele 20:00 seara, ora Republicii Moldova, foarte mulți utilizatori din Republica Moldova au avut imediat un mesaj. Nu puteți accesa linkul respectiv, deoarece poate fi o înșelăciune, punct. În limba română li se scrie frumos și nu pot accesa live-ul respectiv. Nici comenta, nici accesa. Întrebarea, cine blochează, de ce și în favoarea cui este blocat? Și din ce bani, apropo? Eu am întrebări acum foarte clare, pe ce bani, știm de un buget de 20 milioane de lei sau cât era planificat, dacă nu mai mult, pentru acest centru. Cu ce se ocupă acest centru? Este nevoie de o investigație foarte clară. Ce face? Ori avem dovezi și probe și poze când oamenii din Moldova vreau să acceseze ce spune Tudor Ulianovski și cuiva îi deranjează acest lucru. De ce? Ceea ce spun eu este pentru Republica Moldova. Și nu ne vom opri. Pregătim și un demers către Comisia Electorală Centrală, fiindcă această instituție este responsabilă pentru domeniul electoral. În al doilea rând, avem aproape zilnic sau peste o zi întâlniri cu membrii echipelor de monitorizare a alegerilor, deci OSCE, ODIR, ENIMO, APCE și altele. Discutăm. Ei, apropo, sunt la curent cu toate fără de legile. Și? Sunt la curent cu privire la faptul că se utilizează resurs administrativ
pentru actuala președinte în campanie electorală, implicând miniștri, implicând fonduri de stat. Observatorii cunosc și pregătesc rapoartele respective, doar că eu am rugat foarte insistent ca rapoartele critice, că ele vor fi critice, vor fi foarte critice. Însă le-am rugat să nu le faceți publice după alegeri, dar interveniți maxim posibil, chiar dacă ei îmi răspund că noi suntem simpli observatori și nu avem dreptul de executiv de a ne implica într-o campanie internă. Așa. Dar vă asigur că rapoartele misiunilor de observare a alegerilor prezidențiale din Republica Moldova vor fi cele mai dure de la independența țării noastre. Să vedem ce se va schimba după aceasta și dacă Parlamentul nostru sau Comisia Electorală Centrală va opera modificări în regulament, în procedură și vor oferi drepturi egale unui candidat independent aflat în opoziție și unui partid foarte mare aflat într-un monopol mare de stat.